Avem 50 de lei aici în portofelul virtual unde scrie sold disponibil. Putem să facem upgrade ca să devenim parteneri de brand. Apăsăm pe cele 3 linii, apoi pe contul meu, apoi aici upgrade partener de brand. Încă o dată pe butonul upgrade, plătește taxa. Deci taxa asta o să o plătim din banii din portofelul virtual, nu din banii noștri. Apoi mergem în coș, scoatem toate celelalte produse din coș, că nu vrem să ni se livreze nimic. Devine suma 0 aici, fiindcă dacă ne uităm aici pe săgeată, se vede că plătim din portofelul virtual această taxă de înregistrare. Închidem, continuă. Continuă. Apăsăm pe continuă până finalizăm comanda. Este ca și o comandă normală. Acceptăm condițiile, finalizează. Și am plătit acea taxă, după cum vedeți, din portofelul virtual. Deci după ce s-a achitat, așa. Deci am apăsat pe nume, pe inițialele de la nume, accept. Și după ce am acceptat termenii și condițiile, deja ar trebui să ne apară că am devenit partener de brand și putem descărca aplicația de